Bună, dragii mei! Astăzi o să facem o ciorbică de roșii cu găluște delicioasă. Rămâneți alături de mine! Eu am aici niște legume, țelină, ceapă, morcov, ardei gras. O să le iau și o să le pun într-o oală. Dacă nu vă plac legumele tăiate cubulețe, le puteți pune întregi și după ce fierb, le puteți scoate și le aruncați. În oală o să pun apă. Și o să pun la fiert toate zarzavaturile. Le las până fierb bine. O să le acopăr cu un capac. Aici am apă fierbinte, o pun într-un castron. O să scufund roșiile în această apă fierbinte și o să le las 3-4 minute sau 5, cât este cazul, până se decojesc singure aproape. După ce au stat 4-5 minute în apa fierbinte, le scot într-o altă farfurie și pot să le decojesc liniștită. Se decojesc foarte, foarte ușor. O să le dau printr-o răzuitoare. După ce au fiert legumele, punem și sucul de roșii pe care l-am ras în ciorbiță. Pun puțină sare, după gust, bineînțeles. Cât timp fierb și roșiile, eu mă apuc de găluște. Sparg într-un castronel un ou, un ou întreg, îl bat bine. Îl bat bine cu o furculiță. Pun 3 linguri de griș cu vârf.
Amestec în continuare până obțin un amestec moale. Nu trebuie să fie tare. Punem găluștele în ciorbă, prima dată înmuiem lingura în zeamă, apoi luăm câte puțin și punem în ciorbă. Acopăr cu capacul și o las 10 minute să fiarbă. Uitați cum fierbe. După 10 minute o să-i pun o cană de apă rece peste, închid aragazul și o mai las 10 minute să se odihnească. Pun și leuștean proaspăt. Acesta este din grădina mea. O să scot o gălușcă pe farfurie să vedeți cât de moale și cât de pufoasă este. Uitați ce ușor intră lingura în ea. Foarte, foarte pufoase. O să pun într-un castron. Și ciorbica noastră este gata. O ciorbică delicioasă, acum pe căldurile acestea mari, este binevenită această ciorbă de roșii cu găluște. Aceasta a fost ciorbica mea de roșii cu găluște. Mulțumesc frumos pentru vizionare. Vă rog frumos să distribuiți cu prietenii rețetele mele de pe bucătărie. Nu uitați că vă aștept și data viitoare cu rețete delicioase, tot aici, în bucătăria mea. Până data viitoare, rămâneți cu bine!